Practic aici s-a descărcat cea mai mare parte de precipitații. Au plouat decât 5 zile aproape în continuu. Da. Și încă, acum când ieșim, când suntem afară, încă e cod roșu de inundații, pentru că râul care trece prin oraș, Ping se numește, e peste coda de inundații cu aproape un metru. Salutare! Suntem în aeroportul din Hanoi. Noi Bai, aeroport. Noi Bai sau Nui Bai? Noi Bai se numește. Astăzi plecăm din Vietnam. Cele 3 luni de viză expiră. Așa că avem un zbor până în Chiang Mai, în nordul Thailandei. Ne-am luat acolo cazare pentru o lună, după care planul e să revenim în Vietnam, pentru că vrem să vizităm partea de nord. În nordul țării există părțile naturale foarte frumoase pe care vrem să le vedem. Și dacă ieși din țară și revii, mai ai acces la încă 90 de zile. Viza online, viza nu se poate prelungi în niciun mod cât ești în Vietnam. Am întrebat și la diferite agenții și nu se poate prelungi. Deci, practic, dacă vrei să stai mai mult de 3 luni, ca viză de turist, trebuie să ieși din țară să revii. Și se putea face și în Laos, adică să treci granița în Laos, doar că trebuie viză de Laos, care costă $50 și atunci a fost mai ieftin să mergem în Thailanda, pentru că de câteva luni în Thailanda nu mai se cere viză. Din iulie, da, 15 iulie, dacă nu mă înșel. Și atunci, practic, viza de Thailanda ne mai fiind în cost, atunci am zis că e ok să plătim biletul de avion și să mergem în Thailanda o lună. N-a fi stat o lună inițial, doar că până la urmă e bine că stăm o lună, pentru că tocmai ce a trecut taifunul Yagi, care a făcut destul de multe probleme în zona în care am vrea noi să mergem când revenim în Vietnam. Așa că poate între timp se mai liniștesc puțin lucrurile și nu o să mai fie probleme cu inundații și cu alunecări de teren și cu drumuri rupte sau cu alte astfel de probleme. Din ce am citit, perioada cea mai bună pentru a vizita nordul Vietnamului ar fi spre final de an, așa că am încercat să ne organizăm și în funcție de asta. Asta e planul, să revenim când e sezonul uscat și când n-ar mai fi ploi, teoretic, doar că în ultimul timp ați văzut că nici în România nu mai sunt, clima nu mai e așa cum o știam. Și atunci și aici sunt modificări, musonul nu mai e când trebuia să fie, sunt tot felul de schimbări. Da. Așa că de asta ne-am făcut concluziile după 3 luni în Vietnam și impresiile noastre și costul călătoriei. Pentru că o să facem vlogul după ce plecăm de tot din Vietnam. Da, după 5 luni sau cât o să vor fi. stăm, că nu știm exact dacă o să mai stăm încă 2 luni, dacă o să mai stăm încă 3 luni. Știm doar că vrem să ne întoarcem, dacă totul e în regulă și nu o să mai fie probleme. Da, fiind o țară atât de lungă, practic am parcurs 3000 de kilometri. E foarte lungă, deci când mă gândesc cât am mers de la sud la nord. Da, deci în Cambodgia, practic. Și încă mai avem foarte multe zone în nordul țării de văzut. Deci în Thailanda, ca român, poți să mergi fără viză și să stai 2 luni, nu? Da, așa știu că era 60 de zile. Da. Nu m-am interesat foarte mult că acum deja vrem să ne întoarcem și atunci știm că o să stăm doar o lună. Am venit ușor la aeroport pentru că am luat autobuzul din oraș și am plătit $1,50 Da. până la aeroport. Da, sunt multe autobuze care vin din oraș, adică din diferite părți ale orașului și chiar e foarte ok prețul. Faci cam o oră, pentru că sunt 25 de kilometri din zona centrală, dar Da, e aer condiționat, tot în regulă, adică nu știu de ce ai dat bani pe taxi, doar dacă vrei să te grăbești, să ajungi mai repede, da.
Oameni buni, am ajuns! Suntem în Thailanda. A decurs totul foarte repede la immigration. Nu știu dacă a stat 2 minute. Nu ne-a întrebat nimic, doar ne-a pus la și am trecut. Deci s-a văzut așa de frumos din avion. Era totul verde și toate culturile alea de orez erau verzi crud, așa. Și a schimbat la ceva bați în aeroport. Bați se numesc. Da. Și ne luăm un greb până la cazare. Plouă. Hai că poate n-am văzut ploaie de mult. Eu nu mai știu cum trebuie să arate cazarea. Asta era. O să mai trebuiască să dăm o mână de curățenie. Da, curățenia e la alte standarde puțin mai joasă decât În cea avut în Vietnam Vietnam. chiar peste tot am avut Da, curat. foarte curate camerele, da. N-am avut niciunde să zicem că... Așa, da, e ok acum, la prima vedere. Pare ok și pe aici. Da, frigiderul e curat. Și în baie. Asta e important, că în baie e curat. În rest, așa, perdelele, că nu sunt spălate. Ei, nu mă refer la perdele, așa, că mai trebuie să mai dai o mână. Da, e praf și... Așa pare că este ce trebuie. Cât am plătit aici? Cam 80 de lei pe noapte, cred că vine. Că nu mai știu exact câte zile, sunt 27 de noapte sau 28. Dar nu înțeleg care e faza cu plasta asta. Da, nici eu nu știu, că toate am văzut că au. Toate balcoanele au plasă. Și a început să și plouă. Da, aici grebul mi-a scump decât în Vietnam. Aproape 1 euro și ceva kilometru. Bine, dar toate costurile sunt mai mari decât în Vietnam. Cred că și la mâncare trebuie să vedem. Da, din ce am citit. Da, chiar aici lângă noi avem un magazin pe care îl foloseam în Vietnam. Deci cu asta trebuie să fie ok. Mă bucur măcar că e balconul și avem mașină de spălat și uscător de rufe care o să fie util. E ok, da. Doar că am venit noi de la o cazare foarte bună Da. în Hanoi și acum e așa trecerea aia. Da, Nu care- pot să zic că nu-i bine sau... Da, aici în Chiang Mai cazările erau foarte diverse, în sensul că erau apartamente scumpe, cu 2-3 camere de la cam 50 de euro pe noapte sau mai mult. Și apartamente genul ăsta în complexul de astea mai noi, că și ăsta e complex rezidențial nou, tip cum era și în Kuala Lumpur, care e făcut repede, o mobilă acolo și să fie dat la închiriat, că și parchetul îi pus spații printre ele și de cum intri îți dai seama că... Da, e ok acum că stăm noi aici și să ne facem treaba și să verificăm dacă merge aerul condiționat după aia și... Că zona e bună, suntem aproape de centru, cred că la 5 minute, 10 minute de centru. Peisajul puțin diferă, ca și aspect al caselor, dar trebuie să ne obișnuim un pic cu... Da, și parcă nu e așa de trafic sau nu știu, poate nu e ora Da. la care să fie trafic, dar parcă nu sunt atâtea motociclete. Nu, motociclete, sigur, adică nu cred, da, numai dacă ar fi în centru. Și nu știu dacă ai spus cât am plătit pe zbor. Nu mai știu. $80 a fost cu tot cu bagaj, cu un bagaj de cală. Cam așa, de persoană, $75, Da, l-am luat 80. acum vreo lună, da. Da. Da, cam așa. E ok, da. Dar ai văzut că mai erau foarte multe locuri libere. Da, erau. Cam mă gândeam că poate dacă o luam pe ultima zi, poate găsim la jumătate de preț. Deși nu știu dacă la low cost merge, dar... Da, doar că nu știi dacă să te lași pe ultima 100 de metri Da. sau nu. Da, a fost ok. Au trecut câteva zile de la ultimele cadre pe care le-am luat când ajunsesem la cazare. Da, A trecut și- mai mult de o săptămână
Și abia acum am reușit să ieșim, pentru că de când am venit, în afară de primele 2-3 zile, cred, când a fost o vreme cât de cât stabilă și cu puține ploi, după aceea a început să plouă în continuu. Da, în continuu. Practic n-a fost așa o pauză de 2-3 ore în care mai apucai să ieși până la magazin sau acolo în cartier să... Deci noi practic n-am văzut orașul, să zic că am ieșit în afară de puțin până la o piață mică lângă cazare și câteva magazine, n-am ieșit să vedem foarte mult din oraș pentru că a plouat în continuu. Deci după ce a fost taifunul pe care l-am surprins cumva în Hanoi, am crezut că au trecut problemele, să zic așa, pentru că sezonul musonic a trecut, doar că mai a venit o furtună în centrul Vietnamului care a ajuns până în nordul Thailandei, unde ne aflăm noi, și practic aici s-a descărcat cea mai mare parte de precipitații. Au plouat decât 5 zile aproape în continuu. Da. Și încă, acum când ieșim, când suntem afară, încă e cod roșu de inundații, pentru că râul care trece prin oraș, Ping se numește, e peste coda de inundații, cu aproape un metru. Noi am avut noroc cumva cu cazarea, că a fost ok, în sensul că chiar la cazare nu au fost apă sub bloc, dar în jurul nostru... Da, străzile din jurul blocului erau inundate. Da, și casele care sunt după, pe care le vedem noi de sus, de la etajul 2, unde stăm, aveau apa cam, să zic, aproape un metru că era apa. Da, oamenii mergeau prin apă cu Până la apa, șold. da, mai sus de genunchi. Bine, sunt și scunzi, dar Da, dacă acum- mergeam eu, sigur aveam până la brâu, cred. Da. Da, Chiang Mai este un oraș care e amplasat într-o vale, la poale mai multor zone de dealuri și de munți și cumva din cauza asta cam aproape în fiecare an sunt probleme sau riscuri cu inundațiile, doar că anul ăsta ziceau cei care erau pe grupul de expați de pe Facebook, pe care mai urmăream evoluția situației, să zic așa, cu riscul de inundații, ziceau că în 2011 a fost cel mai mare nivel al râului, doar că anul ăsta a depășit nivelul și practic a avut un nou record. Și din cauza asta a fost inundate mai multe străzi decât în 2011. Și încă există riscul pentru că undeva în amonte, la vreo 100 km de Chiang Mai, este un lac de acumulare foarte mare în zona montană și lacul acela e până la nivelul maxim la care poate menține volumul de apă și trebuie să-i mai dea drumul din când în când și asta înseamnă că încă o să mai vină destul de mult volum de apă pe râu, dar sperăm să nu mai plouă atât de mult, pentru că practic sezonul musonic s-a terminat de vreo 2 săptămâni. Dar ziceau și ei că e foarte multă ploaie pentru perioada asta a anului. Iau hărți din astea de inundații, cu risc de inundații. Și aici sunt zonele. Deci, practic, acesta e râul, Ping. Și zonele colorate sunt cele cu risc mai mare de inundații. Deci, zona 1, 2, 3. Astea sunt cele mai riscante zone. Noi suntem undeva în zona 6, stăm noi aici undeva. Și zonele astea au fost cele mai inundate, 1, 2 și 3. Acolo e cea mai mare apă și s-ar putea să fie încă apă. Uite că deja acolo în față e apă. Deci nu știu dacă o să putem merge mult încolo. Oamenii și-au pus majoritatea saci cu nisip pe la magazine, pe la case, să mai împiedice apa, să pătrundă, dar... Da, nu cred că mai putem să mergem mai Bine, departe. pe trotuar încă nu e apă, că așa am văzut și ceva poze prin centru de acolo. Practic nu a venit râul până în oraș, doar că n-a făcut toată canalizarea. Dar Și n-a fost refulau, viitură, doar că Nu, creștea nu. nivelul apei și strada era efectiv plină de apă. Eu nu vine să cred că totuși s-a retras de ieri Păi, până azi. Da, dar refulau astea, canalizarea. Da, Practic da. se scurgea în canal și ieșea înapoi. Și cred că așa e și aici, pentru că dimineața asta a plouat nou foarte tare. Da. Vreo 3 ore torențial și... Na, hai să vedem dacă putem merge mai încolo, mai spre centru. Dacă nu... Oamenii oricum sunt oarecum obișnuiți cu asta, că se întâmplă să fie inundați în sezonul ploios. Toate străduțele alea care cumva coboară sunt inundate pentru că se adună apa. Unde e mai pantă, acolo Da, uite, nu de mai e acolo în apă. dreapta ce
De ce zic că oamenii erau și sunt obișnuiți oarecum cu faptul că se produc inundații în perioada asta? Pentru că au fost avertizați, anunțați să-și mute lucrurile de la parter, că ați văzut cum sunt casele, cam ca și în Vietnam, adică au parter și etajul 1 sau 2 și atunci au fost anunțați să-și mute lucrurile de la parter mai sus ca să nu se defecteze, să nu se degradeze și erau membri ai autorităților locale care transmiteau în direct tot ce se întâmpla și stăteau acolo și noaptea și transmiteau live pe Facebook și așa vedeam și noi. Nu înțelegeam mare lucru, dar mai vedeam comentarii și comentariile le poți traduce pe Facebook. Da, așa cumva nu erau, cum să zic, panicați în sensul că e prima oară când se întâmplă. Da, asta zic că n-a fost viitură și atunci Păi nu, că... cumva ei tot măsurau nivelul apei și... Da, și pe măsură ce tot creștea, anunțau. Că, de exemplu, în zona noastră inițial nu era risc, dar când a depășit pragul de, cu aproape 1 metru, pragul de inundații, am primit și noi, adică era și zona noastră și atunci am știut că, trebuie să ne facem și noi niște, cum se numesc, niște... Provizii. Așa, provizii, da. Adică am luat apă și niște conserve, că... Nu știam exact când mai putem să ieșim la cumpărături. Și acum se vede că e cam tot închis pe aici. Deci nu e nimic deschis pentru că încă oamenii fac curățenii și probabil că mulți cine știe în ce zonă stau și nu pot să ajungă. Pentru că sunt multe sate în jurul orașului care sunt mult mai afectate de inundații. Că de fapt asta e, dacă te uiți pe hartă, în Chiang Mai, în afară de orașul vechi care e chiar în centru, unde încă am ajuns. Da, sunt multe sate. Da, așa se numește pe hartă. Fiecare denumire și scrie village, adică sat. Deci cumva ai o grămadă de sate și care a devenit un oraș mai mare. Adică al doilea din Thailanda. Da, e al doilea după Bangkok, după capitală. Al doilea ca mărime. Au fost o parte dintre străzi închise complet. Adică puteai să mergi pe jos prin apă, dar nu puteai să mergi cu mașina sau cu scuterul, pentru că se puteau face valuri și atunci riscau să bage apă în casele oamenilor până la tavan. Dar acum cum a mai scăzut apa pe străzi, cred că au dat drumul la circulație. Da, mai înveți și din asta, pentru că dacă treci printr-o situație de genul ăsta, dacă știi că vin muson și există hărțile astea ale orașului, ale zonelor din oraș cu risc de inundații, te uiți să nu iei o cazare în zona aia. Pentru că după am aflat și ne-am dat seama că în zona asta e risc de inundații din cele mai vechi timpuri. Pentru că e o zonă muntoasă din nord și, cum zicea și Lau, se adună în oraș apă de pe toate râurile din munți. Așa arată modul în care s-au baricadat oamenii împotriva inundațiilor. Mă împiedic. Dar nu pare să fie apă pe aici, să mai retras, înseamnă că... Da, oamenii încet își revin la activitățile de zi cu zi. Ne apropiem de zona centrală, cred. Da, e ciudat să fii de o săptămână și ceva în oraș și să nu ieși mai mult de magazinul din colț.
Oamenii încă strâng și curăță după tot ce a fost. De ieri dimineața când a ieșit Lau să vadă la colțul blocului cum e strada, era plină de apă. Mie nu mi-a venit să cred. Am văzut pe video. Astea toate canale, nu? Da. Sunt foarte dese. Uite de Dacă câte sunt, din metru în metru. Sub trotuare canal, cum era și încolo în Purbecă. Pe de asta a retras repede, că E un canal, cred că foarte lung și foarte lat. Că din ce vedeam pe Facebook, astea sunt niște tarabe, în care seara se vând suveniruri și haine și obiecte tradiționale și era apa până aici, până la nivelul tarabei. Și asta zic că nu-ți vine să crezi că acum poți să mergi pe strada uscată. Uite aici cum s-a pus. Da, dați seama că aici a fost apă jumătate de metru, cel puțin, dacă nu un metru. Păi dacă era până la nivelul tarabelor, era un metru, ce să mai... Da, și aici e zona cu bazarul de noapte, cu piață, cu tot felul de cluburi și vreo 2-3 zile a fost aproape sub apă. Dar știu să-și gestioneze situațiile. Pentru că vedeam și pe grupurile de Facebook cum întrebau străinii dacă mai are rost să mai vină, că și-au luat bilete către Chiang Mai și oamenii ziceau că o să se retragă apa, că o să mai dureze câteva zile și după revine totul la normal. Păi de acolo e o moschee în față, strada de lângă e Halal Street, deci e o zonă unde sunt mai mulți musulmani și lângă e o stupă budistă. Mai mergem în față? Da, da, că aici imediat e podul. Uite aici, se scoate apă cu pompa. În zonele astea cu... care așa un fel de beci. Încă este multă apă. Scot apa cu pompă și bagă direct în canale. Păi așa făceau și oamenii de la case, din jurul blocului de la noi. Vedeam de pe geam cum scoteau cu pompa. Aveau multă apă în curte, era până... Da, da, aveam apă până... Cred că pe metru era în anumite zone. O singură dată am ajuns, nu chiar până aici, dar până acolo și am văzut că deja pe la ora 4 se pregăteau cu... aranjau mesele, acum abia strâng și fac curat. Păi n-ai ce să faci, că nici da, turiștii nu vin majoritatea, că nu prea-ți vine să ieși din casă când vezi ce pe afară. Măcar e bine că mai avem timp să vizităm orașul, că mai avem 2 săptămâni. Da, să sperăm că se opresc ploile și că nu mai o să fie, că și săptămâna aia la altă arătă tot destul de ploios. Îți dai seama ce ghinion era să vii pentru o săptămână și să nu poți să ieși din casă. Uite cât e râul din oraș. E foarte mare, așa cum am. Da, vezi că oamenii sunt încă aici și transmit live. Asta vedeam noi pe Facebook. Uite, vezi acolo, e roșu becul. Așa înseamnă că încă e risc? Păi da, are deja, adică are încă peste, uite acolo scrie 422, 423, 420 la limita. 420 are. Deci e chiar la limită. Dar stau aici non-stop, oare? Da, da, că dacă e, când e din asta, cum zice, avertizare de inundații, trebuie să fie cineva tot timpul aici, să monitorizeze. Da, și oamenii ăștia vezi pe Facebook live aproape tot timpul.
Erau și păreri pe grupurile de Facebook care ziceau că sunt foarte, adică cumva situațiile astea le tratează și foarte așa pentru televiziuni, pentru ca un fel de spectacol, ca să atragă lumea să stea pe Rețelele sociale. da, și pe televizor, doar că da, e și util să știi informațiile, mai ales dacă nu ești cum să zic, dacă nu ești la fața locului și ești în zone cu sate sau unde nu e atât de ușor să afli informațiile. Dar e foarte mare nivelul, uite că e până sub pod. Wow, dar chiar că mai avea puțin și trecea peste pod. Da, Gândește-te că a fost mai mare de atât. Păi mai a fost scăzut 5 nivelul. metri, a fost 4,93 m. Asta a fost vlogul de azi. A fost așa mai mult un update al situației actuale, pentru că n-am apucat să explorăm orașul și să vedem. Dar nici măcar local, așa, viața locală nu prea am apucat să o surprinde decât modul în care s-a pregătit ei pentru a trece peste problema cu inundațiile. Și am apucat să schimbăm niște bani, pentru că n-am apucat să vă spunem, dacă vrei să scoți bani de la bancomat, se ia comision și pe Revolut. E o sumă fixă, indiferent de suma pe care o retragi prin bancomat de la băncile tailandeze. Și atunci e mai avantajos să schimbi bani, dar nu la bancă, la ceva cursuri de exchange-uri care sunt în zona centrală a orașului. Acolo e foarte bun cursul, exact cât e pe Google, cam atât e și la respectivele exchange-uri. Nici la bancă nu e cursul foarte rău, doar că e mai mare comisionul. Și cam asta a fost tot ce am reușit să facem zilele astea, cât am stat până au trecut ploile și s-au liniștit lucrurile cu inundațiile. Dar în zilele următoare sperăm să avem mai mult timp și vreme mai bună să putem să descoperim orașul și dacă reușim și împrejurimile. Pentru că noi ne-am propus să mergem și în alte orașe din apropiere, doar că sunt drumuri care sunt acoperite de apă sau rupte de ceva viituri. Calea ferată e de asemenea întreruptă între Chiang Mai și Bangkok. Gara era inundată. Da, și o bucată din calea ferată a fost acoperită de o anume teren. Se întâmplă când locuiești oriunde se întâmplă, dar când călătorești și schimbi destul de des locul în care locuiești pentru o perioadă mai scurtă de timp, se mai întâmplă și astfel de situații, dar a fost cumva controlat cât de cât situația controlată. Mulțumim că ne-ați urmărit și ne revedem în vlogul următor, în care o să descoperim orașul. Asta ne propunem.